Salutare prieteni, în clipul de astăzi am pregătit pentru voi o animație 3D în care vreau să vă arăt cum funcționează transmisia la un scooter. Acest tip de transmisie este unul foarte simplu și se numește CVT sau transmisie continuă variabilă. Trebuie să știți că este formată din trei piese principale: variator, ambreiaj și curea. Și după cum puteți vedea, la turație mare, cureaua urcă pe variator și coboară pe ambreiaj. Iar la turații mici, cureaua coboară pe variator și urcă pe ambreiaj. Acum le vom lua pe rând pentru a înțelege mai bine cum funcționează și voi începe cu variatorul. Acesta este format din două plăci conice. Cea din față este fixă, iar cea din spate este mobilă. În partea din spate, la ambreiaj, la fel, avem două plăci conice, doar că la acesta, cea din spate este fixă, iar cea din față este mobilă și este apropiată de cea din spate cu ajutorul arcului de compresie. Când cureaua se află pe ambreiaj la diametrul maxim, în partea din față pe variator se află la diametrul minim. După cum vă spuneam și la început, avem putere mare la turație mică, în momentul în care plecăm de pe loc, iar la turație mare avem o putere mică. În afară de cele două plăci conice, variatorul mai are role, cele care ajută placa mobilă să culiseze, deoarece la turație aceste role se duc spre exteriorul plăcii mobile, iar datorită contragreutății, placa mobilă este împinsă spre placa fixă și cureaua va fi ridicată în partea de sus. Tot la variator mai avem și placa de urcare, care se află în partea din spate a variatorului și ajută rolele să culiseze și în același timp le ține la locul lor. Și din nou puteți vedea ce se întâmplă în momentul în care turația începe să crească și placa mobilă de la variator culisează spre placa fixă și ridică cureaua în partea de sus. Iar la ambreiaj se vede cum coboară în același timp. Iar acum vă voi arăta și componentele din care este format ambreiajul. Și avem în interiorul acestuia 3 brațe ponderate și 3 arcuri extensibile. Ansamblul format din cele 3 brațe ponderate este prins de cele două plăci conice și are contact la curea. Iar la turație, datorită forței de centrifugare, aceste brațe ponderate vor face contact cu oala ambreiajului, care este conectată la roată. Bineînțeles, cu ajutorul transmisiei finale. Bun, cam asta e tot. Sper că v-a plăcut acest clip. Dacă mai vreți și altele de acest gen, lăsați-mi părerile voastre mai jos în rubrica de comentarii. Iar până data viitoare, toate cele bune!